Columbalin, valea adâncă, Columbalin, valea adâncă, îi stau doi pui de rândunică, stau doi pui de rândunică, of, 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 și un dor de mamă. Unul zboară și se duce, unul zboară și se duce, ei unul rămâne și plânge, unul rămâne și plânge, of, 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 și un dor de mamă. Așteaptă-mă, frățioarii, așteaptă-mă, frățioarii, ei ca să-mi crească aripioarii, ca să-mi crească aripioarii, of, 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 și un dor de mamă. Stefania Savutsa est une paysanne roumaine. Elle vit ici depuis 66 ans, dans le nord des Carpates, en Bucovine. La Bucovine, c'est une petite région à la frontière de l'Ukraine, que la montagne isole du reste du pays. La Bucovine n'a jamais été collectivisée car l'agriculture n'y est pas mécanisable. Les paysans sont restés propriétaires de leurs quelques arpents de prairies accrochés à la montagne. Ce sont les gospodars, plus aisés que ceux des kolkhozes de la plaine, les tsaranes. C'est l'été, la période des foins. Tous les habitants de la région sont mobilisés par ce travail qui se fait toujours manuellement. Ici survit la caca, tradition d'entraide pour les travaux les plus pénibles, véritable paradoxe dans cette région d'exploitation individuelle. Parents et amis viennent aider à récolter la parcelle la plus difficile, celle qu'on garde pour la fin, juste avant la fête. Ici, chez les Savutsa, c'est Georges qui vient aider sa mère et son oncle. Ils sont restés veufs, chacun avec des enfants jeunes. Alors, ils se sont mis ensemble, pour travailler seulement. Ça fait plus de 20 ans. Des journées de 15 heures, pour nourrir tout le monde, bien sûr, avec en plus l'obsession de faire étudier les enfants, pour qu'ils échappent à ce métier. Cela a été dur, et maintenant ils sont professeurs ou ingénieurs. Unde să pun? Aici vine să mâncăm. Da, venim acolo unde batcă. Unde e drept acolo, e bun acolo. Și mă la batcă? Da, să vedem noi. Hai că... Georges, lui, est vétérinaire à Iași, la grande ville de Moldavie et des mots croisés. Il a perdu l'habitude, il attrape des courbatures et des ampoules, mais il est heureux. Il a le sentiment de rembourser sa dette. Et puis c'est bon d'entendre sa mère, même égrener ses difficultés, et son oncle rabâcher ses sempiternelles histoires de politique ou de religion. La ce e acolo? Ce fel e, mă? E bun. E din acolo. Făcut cu ceva? Dar să știi că e bun, nu. E mai bun ca el. N-are nimic. Da, da. La mulți ani să trăiești. Mulți ani. Hai, bea cu apă. Carmen. Ei, e calm, n-ai că nu poți spui, n-ai că poți. Armata aceea până ce scoală, s-a sculat, unul vreau cafea, altul vreau tartină, altul vreau Fiecare harbuz, cu altul mopsuri. vreau turtă, altul nici nu știi fiecare cum să-i împace. Nu-s tot încheiat. Vedem amul la ce a ajuns comunismul. Dacă s-a departat Dumnezeu, la ce a ajuns Ceaușescu și cum a ajuns.
Luați exemplu. Toate puterile, ce putere au avut el și în tare turci. El a fost sigur că... Ai văzut cum a murit? Ai văzut cum a murit? Da. Nu s-a folosit de nimic absolut. Cu ceea ce pe dânsul trebuie să le iasă pe să facă. Și exact într-o zi de vineri. Aici te poți gândi că o bântuit puterea lui Dumnezeu. Și s-au dus peste captet cu toată puterea. Rușii, ce ne-au fost rușii? Eu am fost cea mai mare putere pe glob. Nu vrea să știi de nimeni. Uite ce s-a întâmplat. Toți s-au împărțit și stă cu o țară. Nu-i numai atât. Ea dispare complet. Dispare complet? Dispare complet. Așa că... Că scrie acolo, balaurul lui roșu, îi se bătaie capul. El trebuie dispare cu desăvârșire. Ea că a arătat Dumnezeu prin Rusia ce s-a întâmplat cu lumea. Ea că a arătat Dumnezeu prin Ceaușescu și comunismul ce s-a întâmplat. Când au gândit că și cei mai tari, atunci au căzut. Și trebuie de gândit că este o putere. Și dacă nu calci pe urma puterii, te duci de râpă. Trebuie să te gândești că ai tuncă, că ai copii. Nu e greu deloc, nu mai trebuie voință. Da. Deloc nu e greu. Da. Și asta e tot. Ils ne sont pas nombreux, ces cousins ou copains, à avoir quitté la vallée. Ils se sont presque tous installés dans la ferme familiale, ou sont devenus bûcherons ou fonctionnaires. Chaque été, Georges va leur rendre visite. Même ceux dont la ferme isolée sur la montagne n'est accessible qu'à pied, comme ici, chez sa cousine Maria. Avec Philout, son mari, ils ont décidé de créer leur propre fromagerie. En plus de leur production, ils collecteront tout le lait du plateau, le transformeront en fromage et iront le vendre sur les marchés. Les paysans sont d'accord. Le lait leur sera mieux payé, mais l'idée ne plaît pas trop au grand-père qui se méfie des changements. Georges les soutient et leur donne des conseils en zootechnie et en économie. De toute façon, ici en Bucovine, la petite entreprise a toujours été tolérée et le troc entre la plaine et la montagne a toujours existé. Bien sûr, maintenant c'est autre chose. Il faut créer son affaire, emprunter, faire de la concurrence à la laiterie de l'État, bref, devenir capitaliste. Et ça leur fait quand même un peu peur. Trebuie să-mi dai băiatul să țin în brațe să mă filmez. Ei, uite, țin în brațul că la moșucul. Frumușelul moșucul. Quant aux vieux, ils n'ont guère remarqué de changement depuis la chute du communisme. Ils continuent à vivre en autarcie et à travailler jusqu'à la fin, parce qu'ici, la retraite est dérisoire. Leur métier, c'est surtout éleveur et producteur de lait. Pas des grandes quantités, chacun a 3 ou 4 vaches, mais il faut les nourrir toute l'année, et l'hiver est long. 6 mois, parfois plus, avec la neige et le froid. Le foin restera en meule bien étanche, et l'hiver, on viendra le chercher avec le cheval et le traîneau. Mais pour l'instant, c'est l'été. Il faut vite profiter des bras disponibles. Dați-mă să fie cu mâna goală, mă, te pun tablă și aici ești de pasă. E scurtător, așa este. Un bolon nu prea seamănă, dar în sus plouă. Asta e muzica de fond. Da.
Care acum, Marina, adu o sticlă de apă, de la apă încoace. Sta, dacă nu... Hai, tata. Lasă-i dacă stă, după ce eu mai veni pe ei. Hai, dacă te ud amut, te prindă. Hai, Vita. Ce anume? Bucovina noastră este o zonă cea mai plăcută din toată țara, și nu de toată țara, și de toată lumea. Bucovina au fost multă vreme sub austrieci. Și austriecilor cel mai mult le-au plăcut părțile astea Bucovinei. Cel mai mult le-au plăcut aici, și de oameni, și de terenuri. Numai că ea săracă au fost brăzdată de multe ori de dușmani, de popoare navalitoare, de alți oameni care căutau să facă numai rău, fiecare au tras, fiecare au furat, fiecare... De asta Bucovina a fost veșnic chinuită. Ea a fost întemeiată și descoperită de un vânător, adică cum a fost vânător, dar pe urmă a devenit întemeitor Bucovinei. Dragoș Vodă, în istorie îl cunosc, așa el a fost Maramureșan de Maramureș, cu vânatul a ajuns pe aici în părțile astea. De ce i s-a dat denumirea așa la apa noastră de Moldova, pentru că el a avut o cățea care vâna, o cățea, cum se putea spune, un câine, cățea, haitușcă, nu era cățel. Așa s-a înnecat în apa asta, Moldova. Yeah. C'est vrai qu'elle est belle, la Bucovine, avec ses rivières, ses forêts peuplées de cerfs, de loups, d'ours et de légendes. Elle a quelque chose de germanique, sans doute hérité des Autrichiens qui l'ont occupée pendant un siècle et demi. Ce sont même eux qui ont créé ce haras national, où Georges a fait ses premières armes de vétérinaire. Ses deux filles sont nées. À chaque vacances, il revient y promener sa nostalgie. Hop la la, enamori. Going to land of a soldier to see. Hop la la, enamori. Marié à Véronica, qui est ingénieur, Georges, sans être riche, fait plutôt partie d'une classe privilégiée en Roumanie. Il se souvient de son enfance, comme il dit, difficile et heureuse à la fois, sur les bords de la Moldova. Il se souvient de ses lectures à la lueur de la lampe à pétrole et des lumières de Kumpulung, la grande ville, à 25 km de son village, qu'il a vue pour la première fois à l'âge de 7 ans.